Astăzi o să-i facem 100 de farse lui Amasico, începând cu... Bun, băieții, prima farsă pe care o să o facem azi lui Amasico, o să mergem să-l aruncăm direct în ocean, să vedem cum o să reacționeze. Dar prima dată va trebui să mergem să-l luăm, dar nu știu exact unde este, așa că hai să-l sunăm să vedem unde este. Înainte să începe cu farsa, vreau să mulțumesc abonaților săptămânii care apar chiar acum pe ecran și dacă vrei să apar și tu în următorul videoclip, lasă un like și abonează. Alo, Amasico, mă auzi? Da, te aud, alo. Da, te aud. Cred că nu ai un semnal foarte bun. Da, uite, puneam niște flori pe aici și din cauza asta nu puteam să iau telefonul. Da, spune, cu ce te ajut? Astăzi vreau să se ceva. Nu știu dacă ai fost pe ponton zilele astea? Pe plajă? Nu am fost. Aveam de gând să mă duc acolo să fac puțină plajă, să mă bronzez, numai că n-am avut timp, cu fosta am probleme, știi, doar ți-am spus. Am înțeles, stai liniștit. Vreau acum să mergem să se ce s-a întâmplat pe plajă, ceva super șmecher. Da, serios? Chiar sunt curios. Mă duci tu până acolo că n-am mașină. Da, vin eu acum să te iau. Unde ești? Bun, eu îți dau imediat pe WhatsApp, da, îți dau adresa și vii tu acolo. Bun, băieți, mergem acum să luăm pe Amasico și hai să-i facem farsa. Let's go. Salut, Amasico. Salut. Ce fac, mă? Uite, am venit să te iau. Haide să mergem. Unde mă duci acum? Mă duci la plajă, ai spus, nu? Că mi-a arăs ceva. Uite, mă duc pe ponton și stai să facem acum la Amasico. Fix acolo la capăt, o să ies eu din mașină și pe Amasico să las. Fiți 3, 2. Uite aici, Amasico. Hei, nu, oh my god. Stai, mă, ce-a fost asta, a? Nu spune că, murim, fraților, pur și simplu, Uitați-l, pe Amasico, băieți, nu știu, s-a dus-o. A, uitați-l cu mânată, holy fuck, ești bine, Amasico? Da, îți bine, ce s-a întâmplat, mă, ai pierdut controlul sau ai... Am pierdut controlul. Îți bine, dar eram să mă nec, tu știi că nu prea știu sau nu, tu te încerc acum să ajung pe mal, dar... cred că ne-am făcut ceva, un prank sau ceva, ha? Ia, vrei să te ajut? Da, te rog, numai că nu mai pot să unut prea mult. Hai cu mine. Oi, că te-am ajutat, Amasico, sper că ești bine. Da, mersi mult. Eu eram să mă nec, mersi. Hai, poți să mă lași acum. Bun, băieți, asta a fost prima farsă, hai să continuăm. Bun, băieți, ajungem acasă la Amasico, pentru că în următoarea farsă o să-i furăm mașinile, băieți. Să avem mare grijă, din câte știu, el este acasă acum. După ce l-am aruncat în ocean sau acasă să-i schimbe. Eu m-am gândit, fraților, să mai pun și eu niște flori pe aici. Plus că mi-am adus elicopterul, bă. Cum știți, data trecută elicopterul meu pur și simplu nu mai mergea, mă, și uitați-l. Eu l-am făcut acum. Ia să știi, ca să luăm Amasico, nu știu, o să ne lăsăm noi mașina pe aici undeva, în așa fel încât să nu-l vadă. Hai să băgăm după copaci ăștia aici. Plus că avem și arma asta secretă. Stai, mă, unde e? Uite, asta e. Da! Aha, oh my god, explodează, cred, 100% sau nu cred așa ceva. Na, l-am stricat din nou. Să avem mare grijă să nu ne vadă Amasico, ne-am lăsat mașina puțin mai încolo. Din câte știu, are mașinile aici în față. Sper să nu mă vadă, e cumva el pe aici, nu e? Ha? Sau? Nu-l văd, are aici un BMW M4 și un Lamborghini. Ok, o să iau acum mașina, o să iau mai întâi M4, dacă știu că este mașina lui preferată. Mamă, ce motor puternic, sper că nu l-a auzit. Și acum i-am furat mașina și am plecat. Chiar acum să o ducem la Los Santos Custom, ca să o vindem și să o luăm bani pe aia. Tare curios să văd cum o să reacționeze Amasico când o să-și mai vadă mașina, hai să vedem. Se aude alarma pe aici, pe undeva trebuie să mă uit, ha? Ia să ne uităm. Acolo la garaj pe undeva se aude o alarmă. He? Ce se întâmplă? He? Bro, unde e mașina? Nine. He? Unde e mașina, fraților? What the hell? Cineva mi-a furat mașina. Nu cred așa ceva. Bro! He? Aveam mai... Unde e BMW-ul meu M4? Mulțumesc! Mi-a furat M4-ul. Uite-te și tu. Mi-a furat M4-ul. Bro, era aici, pur și simplu, îți riduci ca aici. Sun la poliție acum. Trebuie să sunăm la poliție imediat. Eu, bro, nici nu pot să cred. Mi-a furat mașina. Sunăm acum la poliție. Bună ziua, Amasico, numele meu. Vreau să vă anunț că cineva mi-a furat mașina. Exact în fața mea, nu l-am văzut. Pur și simplu, o să mă uit pe camere. Puteți să veniți pe strada Leilor, stânga. Exact acolo este o casă părăsită, nu e. Este o casă din asta mai de mafiu, nu? Puteți să veniți acolo, vă rog. Gata, fraților, vine poliția în momentul de față. O așteptăm. Ia, bro, dar cine mi-a furat mașina? Asta e problema. Repede, o băgăm aici înăuntru și o băgăm direct să o vindem. Îi lăsăm mașina aici și o să ne bage banii în cont. Chiar sunt curios să văd cât o să primim. Lăsăm mașina acolo, băieți, dați like neapărat pentru farța asta. Și acum hai că-l sunăm pe Amasico să vedem ce face. Alo, Amasico, mă auzi? Da, te aud. Sunt puțin nervos, Mario. Mă scuzi dacă par... Aolo, ce pățit? Păi, cineva mi-a furat mașina, mă, M4. Nu cred! Te-a furat cineva mașina? Da, cineva mi-a furat mașina. Am anunțat poliția totul cum trebuie. Acum vreau să mă uit pe filmare, pe camerele de supraveghere. Aolo, nu, adică...
mai bine nu te uita, Zic că mai bine să mergem să-l căutăm. Crezi că o să-l găsim? Nu, a plecat mă cu mașina direct, nu știu de unde are cheie. Pur și simplu cheile le-am ascuns într-un sertar, dar le-a găsit tipul ăsta. Man, crezi că ar fi o idee bună să mergem să-l găsim? Dacă vrei, da, putem să mergem. Hai că vin să te iau și mergem în căutarea lui. Bun, hai, te aștept, ciocio. Uite, că am să o treabă, a anunțat poliția, încercăm să scăpăm, să ne lase seama Sico, să nu-și dea seama că noi am furat-o. Damn, Tega, boy, bine că vine Mario Robert după noi să ne ajute, poate îl găsim. Să e bine că avem, mai avem o mașină, asta e bine, că ne-a mai rămas Lamborghini-ul ăsta. Gata, mă, ați am venit, ce s-a întâmplat, ia. Bună, cu ce ai venit, mă? M-a adus un prieten, că mașina mea nu mai știu că am aruncat-o în... Eu m-am pregătit aici cu târnacopul să-l prind. Tu unde crezi că a plecat, a? Crezi că să mergem? Bă, ai luat târnacopul, eu zic să-l lași acasă, să nu ne prindă poliția cu el. Păi nu-mi dau seama, ia vezi, uite aici pe stânga văd ceva, ha? Mamă, bă, te-am uitat să iau mașina de aici. Nu înțeleg, e un Porsche, mă, dar ce caută lângă casa mea? Da, cred că e hoțul ăsta, 100%, ha? Ok, o să fac imediat o poză acum, 2 secunde. Oricum, o să mă uit pe camerele de supraveghere și dacă prin nu ai idei ce fac, mă. O să merg în urmărire generală după el, mă. Mai mergem în căutarea lui sau te uiți după camere? Nu, cred că ne dăm bătuți, mă, din cauza, cred că nu mai prindem, îți dai seama că a fugit cu un M4, mă, tu știi ce viteză prinde ăla? Băieți, am reușit să-l păcălim pe Masico să renunțe la M4, sper să nu se uite pe camere, trebuie să avem grijă să vedem dacă are camere acasă. Și pentru următoarea parte am o idee super, super șmecheră, să mergem chiar să facem rost de o barcă, poate găsim pe aici pe undeva. Să mergem cu barca și cu Masico în largul oceanului și o să îl las acolo pe Masico singură. Abia așa să vedem, let's go. Bun, băieți, am venit în port, am făcut rost și de o barcă. O să-l sun pe Masico și o să-i spun că mi-am cumpărat o barcă nouă și o să-l invit să mergem cu barca să o testăm și o să mergem în larg. Când o să mergem în larg, o să-l las singur în largul oceanului. Hai să vedem. Alo, Masico, mă auzi? Da, te aud. Uite, mă auzi? Eu nu prea am semnal pe aici, mă auzi? Eu te aud foarte bine. Ce faci? Ai treabă? Nu, sunt liber acum, vreau să fac o mică pauză și... Am înțeles, fii atent, mi-am cumpărat o nouă barcă și vreau să o testez. Vrei să vii cu mine? Ce barcă mai exact? Mi-am cumpărat acum o barcă de asta puțin mai sport așa și vreau să o testez. Da, nicio problemă, cum să nu vin? Să fii aici, în portul din Los Santos, că sunt aici. Bun, hai că vin acum, imediat cu mașina, da. Bun, în 10 minute sunt acolo, ciao. Let's go, băieți, l-am chemat pe Masico, hai să vedem cum o să iasă față. Invitat pur și simplu Mario Robert, că și-a cumpărat o mașină, nu o barcă, nu. Chiar sunt curios, vreau să o testez și eu. Să mergem acum cu mașinuța noastră, deoarece am rămas doar cu o mașină, fraților. Să mergem acum către el. Mi-a spus către portul din, de la plajă din Los Santos, uite de în partea aia, o să mergem acolo. Să vedem ce barcă și-a cumpărat omul. Chiar sunt curios, să mergem acum. Hai că am ajuns aici pe unde și-a cumpărat Mario Robert o barcă, o testează aici, am înțeles, să vedem. Da, am ajuns, dar stai că nu te văd pe unde ești. Fix în față, că te văd eu. În față. Eram să intru cu mașina în apă, mă. Ok, hai, vină cu aia, hai să ră barca. Oh my god, arată chiar tare. Ce marcă e, mă, Ferrari pare să fie, sau Lamborghini? Sincer, nici nu mai știu, dar e destul de șmechere, mie îmi place. Ușor, stai să mă pun și eu în dreapta ta. Ține-te bine, că e rapidă. Da, mă, țin. Ai grijă, deoarece dacă pățim ceva, s-ar putea să o pățim, deoarece sunt mulți rechini pe aici. Valuri mari sunt aici, nu vrei să și notăm puțin pe aici, dacă tot am venit? Apa e caldă, e testată, e vezi? E bună, e călduță, e bună. Călduță? Mai că mi-e frică puțin, dacă e un rechin ceva, a? Stai că mă uit eu. Nu e niciun rechin, poți să stai liniștit. Deci mă bag și eu, ce? Repete, băieți. Stai așa că revin imediat, că am un pic de treabă, dar așa... Ei, dar mai... Tega, nu spune că... Vrețumici, unde a plecat fără mine? Mario, unde a plecat? Unde a spus că pleacă, he? Eu m-am întors în Los Santos, băieți, să ne lăsăm frumos barca aici. Să ne lăsăm barca aici, băieți, și o să iau un elicopter ca să mergem înapoi la Masico, să vedem ce face. Nu cred așa ceva, fraților. Uitați-vă și voi unde m-am lăsat. Uite-te și tu unde m-am lăsat, mă. M-am lăsat în mijlocul mării și eu nu pur și simplu nu mai pot să ies de aici. Man, ei, scan nici vaza, indiga. Ok, o să încercăm acum să notăm, fraților, până la mal. Mai că nu cred că o să reușim, Hai de Masico, urcă! În sfârșit, fraților, sunt
suntem salvați aici de Mario Robert. Ce ne-a făcut până acum? Numai prank-uri, cred, nu? Sau ce a făcut cu noi? Nu înțeleg. Ușor. Și m-a lăsat acolo, singur, de unul singur, nu? Ca să mă mânce rechinii. Avea cățelul mâncare acasă și am fost aici repede. Ne-am întors înapoi la casă, la Amasico, ca să-i aducem un tort, ca să nu se supere pe noi și o să-i spunem că am făcut parte astăzi. Amasico, ești acasă? Ah, uite, uite. Da? Cine e? Ia uite. Am ceva pentru tine, am un tort. Pentru mine? Pentru ce, mă? Dar nu e ziua mea, mă. Nu, e ziua ta, dar să nu te superi pe mine, pentru că astăzi am făcut 100 de farse în 24 de ore. Ce, mă? Tu vorbești serios? Tot ce s-a întâmplat astăzi au fost făcute de mine. Eu ți-am furat mașina, eu te-am lăsat în largul oceanului. Nu cred. Serios? Da, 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 eu ți-am făcut totul. Au fost 100 de farse astăzi. Să-mi aduci mașina înapoi, ne-am înțeles, da? Da, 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 stai liniștit, eu aduc. Bun, o să-l mănânc atunci cu Lucia, o să văd eu. Poate o să-l mai invit și pe fratele meu. Arată gustos, chiar tare, mulțumesc, mă. Băi, ce a fost clipul, eu sper că v-a plăcut. Dați like acolo dacă vreți să mai facem parte lui Amasico. Eu am fost Mario, el a fost Amasico. Și noi ne vedem data viitoare cu videoclipuri noi. Ciao! Bale, like it's game time. Locked in when it's game time.